Tocmai în seara asta ne-am gândit să vă vorbim despre avantajele acestei firme și acestor produse. Vreau să vă felicit pentru că, vorbind despre sănătate, dumneavoastră veți fi cei care vor spune și altor persoane despre aceste produse minunate. Compania Life-Pharm Global Network este o companie nouă recent pe piață din 2011, deci de 3 ani. Deși are o formulă patentată cu o istorie de aproape 80 de ani. Cum se explică acest lucru? Deci, în 1986, la televiziunea canadiană, s-a dat un film despre un cercetător care a descoperit această formulă și a tratat mai multe persoane și li s-a părut interesant și atunci o persoană importantă de la firmă au considerat că este important să cumpere această licență și au patentat produsul și au devenit producători. Este important pentru că sunt foarte multe firme care distribuie produse naturiste, suplimente naturiste, dar nu sunt și producători. Deci, compania este o companie fiică a companiei Life Farming, care este o firmă cu renume de peste 150 de ani în fabricarea medicamentelor. Cu toate că s-a deschis de puțin timp, în această perioadă, în 3 ani de zile, s-au deschis 11 țări, printre care 4 mari puteri, Statele Unite, Canada, Australia, Rusia și încă altele până la 11. Compania nu avea în plan să deschidă Europa decât în 2016, dar datorită faptului că noi am început să promovăm produsele, deja, de pe data de 31 martie 2015, s-a deschis și Europa prin Anglia și Regatul Unit. Deci, compania vrea o creștere constantă a acestei activități. Deci, în această seară vom vorbi despre sănătate. Doriți să descoperiți secretul sănătății ideale? Bineînțeles, deoarece în această seară ați ajuns aici alături de noi și noi vă mulțumim pentru acest lucru. Vreau să-mi iertați emoția. Este prima dată când țin această prezentare și, bineînțeles, fiind om, am și eu emoții. Vom vorbi în seara asta despre produsul care este laminină, pe care a fost numit formula sănătății. Este un supliment alimentar biologic activ, natural și sinergic. Are o formulă unică patentată și este produsă în Statele Unite, în această fabrică minunată cu peste 150 de ani activitate, Life Farming, cu respectarea tuturor normelor Direcției de Verificare a Calității Produselor Alimentare și a preparatelor medicamentoase, totodată și a regulilor producerii și verificării calității medicamentelor. Un pic de istorie a acestei laminine. În 1929, medicul canadian John Davison a descoperit extractul obținut din ouăle de găină fecundate în a 9-a zi. El a folosit acest extract în tratarea pacienților săi și a folosit atunci și a tratat sute de pacienți cu cancer. După decesul său, în 1943, cercetările sale au fost date uitării și abia 50 de ani mai târziu, medicul norvegian Eskeland
a preluat cercetările începute de John Davidson. Fiind un expert de excepție în cercetările din acest domeniu, el a reușit să-l depășească pe predecesorul său și a creat laminina. Acest medic trăiește și astăzi, poate fi contactat oricând, are pe YouTube diferite filme și puteți întreba pe cei care v-au invitat aici și o să vă arate aceste filme despre ei. Deci vom vorbi în seara aceasta despre un produs minunat numit laminină, care are o structură deosebită și este un adaptogen natural. Totodată favorizează stabilizarea proceselor biologice și ajută la restabilirea balanței naturale în organism. Un lucru de care toată lumea are nevoie. Laminina este simbolul vieții și a renașterii. Este un superaliment natural, sinergic, ce conține extrasul din ouăle fecundate de găină, proteine vegetale și din produse marine, cei 22 de aminoacizi care trebuie corpului să funcționeze normal, polipeptide, oligopeptide și, ce este important, conține factorul de creștere fibroblast. Este singurul supliment alimentar care conține acest factor de creștere fibroblast. Ce sunt de fapt factorii fibroblaст? Figurat vorbind, factorul fibroblast este arhitectul care conduce construcția unui pod. El coordonează muncitorii care livrează blocurile în locurile în care acestea sunt necesare. Deci, factorul fibroblast este foarte important în activitatea corpului uman. Totodată, consumul regulat de laminină duce la îmbunătățirea abilităților mentale și a stării emotive, ajută în funcționarea creierului, mărește capacitatea de atenție, mărește capacitatea de concentrare, menține echilibrul emoțional, mărește capacitățile fizice și mentale. Consumul regulat al lamininei duce la diminuarea stresului, menține un nivel normal de cortizol și reglează nivelul de serotonină. Totodată, laminina diminuează stresul cauzat de surmenarea fizică și mentală și știm foarte bine că noi, în ziua de astăzi, suntem tot timpul supuși stresului. Datorită stresului știm că apar diferite boli. Compania Life Farm Global Network a sponsorizat studiul clinic în care s-a obținut confirmarea științifică a ipotezei reducerii nivelului hormonului de stres, cortizol, în urma utilizării lamininei. Asta pentru că ne-au întrebat mulți dacă sunt studii. Aceste studii există și cei care v-au invitat aici, la fel, poate să vă pună la dispoziție aceste studii. Alte avantaje ale lamininei. Laminina programează celulele pentru o luptă eficace cu stresul. Restabilește corpul, întărește sănătatea și mărește speranța de viață. Totodată, regenerează țesuturile afectate, inaccesibile până la apariția lamininei. Laminina ajunge în corp acolo unde multe medicamente sau alte suplimente nu pot să ajungă. Începând de la 1 ianuarie 2015, acest produs, laminina, Formula Sănătății, a fost trecut în cartea farmaciștilor și a medicilor din Statele Unite și din Canada. Cartea de căpătâi a tuturor medicilor din aceste țări. La fel, puteți să o studiați, să vă informați și să vedeți toate studiile care s-au făcut pentru acest supliment important. Laminina
ne-a ajutat în mai multe afecțiuni. Aici avem câteva cazuri. Este un caz, un băiat din Grecia care avea psoriazis și care, cu ajutorul lamininei, după 3 luni de zile, vedeți din cum arată acum, cum arăta după 3 luni de zile. Totodată, tot cu un caz de psoriazis, avem soția unui coleg de-al nostru cu un psoriazis foarte extins, care de 30 de ani căuta o soluție pentru această boală, reușind să găsească laminina, auzind de ea și consumând din ianuarie și până în iulie. Soția lui și-a schimbat total aspectul, deci a scăpat de acel psoriazis și acum poate să îmbrace ca o doamnă, și noi știm foarte bine că ne place să fim elegante, să poată să îmbrace o rochie, să meargă la plajă, să se simtă bine. Un alt rezultat, vedeți, tot o formă de psoriazis la un picior cu o rană puternică și aici avem înainte, aici avem după folosire, pentru că laminina se poate lua intern sau putem și pune direct pe rană. Un alt caz, tot la fel rezolvat, tot o rană puternică și la o persoană care avea diabet. În jurul nostru avem foarte multe persoane care au autism. 1 la 8 persoane în toată lumea suferă de această boală. Aici vedeți un copiluț care stătea într-un scaun și care avea această cumplită boală, autismul. După ce bunica lui i-a dat laminină, o să vedeți un alt copil cu o altă față, energic, care are viața toată înainte și bineînțeles că orice mamă dorește ca copilul ei să fie bine, să-l vadă că se joacă, că se bucură de viață. La fel, un alt copil cu autism este băiatul unei colege de-ale noastre, deci toate rezultatele care vi le dau sunt rezultate recente, care, consumând laminină, bineînțeles că are o altă motivație. Acest supliment natural a fost consumat și de către Miss California și aceasta, bineînțeles, că a promovat și laminina, pentru că și ea a consumat acest produs și totodată laminina a călcat pe carpeta roșie a podiumului de Oscar, simbolic spunând, deoarece un renumit actor, pe care sigur îl recunoașteți, a scăpat de boala lui cumplită, cancer, cu această laminină și bineînțeles că și el vorbește tuturor despre beneficiile lamininei. Consumul regulat al lamininei duce la îmbunătățirea somnului și la întinerirea pielii. Favorizează producerea colagenului și diminuează semnele de îmbătrânire naturală. O să vă dau câteva rezultate unde înainte de a consuma laminină, după ce a consumat laminină. Deci se cunoaște, se vede, altfel este expresia feței, altfel este mimica, altfel este tonusul de viață. Deci câteva exemple pentru înfrumusețarea femeii. Nu numai sănătatea și frumusețea ne interesează. Un alt produs pe care îl promovăm este Laminin Omega.
Laminin Omega este un produs deosebit care conține în componentele sale de bază, este laminin Omega cu 3D+, conține extrasul din ou de găină fertilizat, Omega 3, 6 și 9 cuplate, cofermentul Q10, care știm că este un antioxidant puternic, totodată conține vitamina K2, care este foarte importantă în coagularea sângelor și mărirea densității masei osoase. Aceasta ajută la transportul calciului în organism. Cineva m-a întrebat, ok, cu ce este mai deosebită laminina voastră de laminina care se găsește pe piață, laminin Omega care se găsește pe piață, Omega care se găsește pe piață, că mai sunt și alte firme care fabrică Omega 3, 6, 9. Specialiștii au făcut un experiment, deci oamenii de știință au luat câte o capsulă de laminina, de Omega, de la cele mai importante firme care le produc și le dau pe piață și au pus câte o capsulă într-un pahar care are compoziția colesterolului. Au pus apă. Ce au observat? În unele pahare de-abia se colora apa, în altele apa era mai colorată, unde în paharul în care s-a pus omega-laminin, paharul acesta s-a fisurat. Ce demonstrează acest lucru? Că cu unele produse trebuie să luăm un tratament a la lung, să rezolvăm același lucru ce rezolvăm cu laminin Omega 3+, de la LifeFarm. Această experiență este pe YouTube. Cei care v-au invitat aici în această seară pot să vă arate exact și acest experiment. Deci paharul este din plastic, un plastic asemănător cu colesterolul din corp. Pentru că laminina conține și acizii grași, ea asigură și optimizarea circulației sanguine în creier, îmbunătățirea proceselor de gândire, îmbunătățirea capacităților fizice, îmbunătățirea calității somnului și în acest sens vreau să vă spun că mama mea, care de foarte mult timp, de câțiva ani de zile, având mai multe afecțiuni, nu putea să doarmă, a început să ia laminina începând de pe 17 decembrie, iar în ianuarie, pe 10-12 ianuarie, dormea ca un copilaș. Deci se trezea odihnită, pentru că, neputând să doarmă, toată ziua era obosită. Acum se trezește odihnită și se simte foarte bine. Totodată asigură arderea grăsimilor și eficiența ridicată a sistemului imunitar. Tot laminin Omega ajută și la accelerarea proceselor de refacere a organismului. Laminin Omega luată împreună cu lamininul mărește efectul lamininei asupra corpului nostru de 4 ori și în felul acesta rezolvă mulțimea de probleme de sănătate care apar în viața omului modern. Începând din noiembrie 2014, firma LifeFarm Global Network a mai scos încă 2 produse, imun și digestiv. Știm foarte bine că noi avem nevoie și de imunitate, avem nevoie și ca sistemul digestiv să funcționeze normal.
Imunul oferit de către Life Farm Network Global acționează din interior, are o acțiune efectivă din interior. Capsulele sunt eterice, rezistente la mediul gastric, acid, sunt făcute din exteriorul din cartilagiul de rechin, permițând astfel ca imunul 3+, să ajungă în intestinul subțire pentru absorbție maximă și să nu se dizolve în stomac. Acest lucru face ca, fiind o absorbție maximă, bineînțeles, să ajute cât mai mult la restabilirea echilibrului. Imunul cum funcționează? Este un sistem triplu de apărare, 3 amestecuri unice, OptiShield, complex de polizaharide și ciuperci, Life C, vitamina C cu asimilare îmbunătățită și un amestec de 5 ierburi importante, imunostimulatoare. Denumirea lor este trecută camu-camu, acerola, agrihalda, seabuctom și pomegranate. Totodată conține ciupercile, reici, macache și turtitel, nu știu dacă chiar am pus corect, și ajută în totalitate la crearea unei imunități perfecte a corpului. Un alt sistem important este sistemul digestiv. Este foarte important pentru corp și compania ne oferă digestivul care furnizează probioticele, neutralizează balanța acidă din stomac. Știm foarte bine că acesta este un lucru foarte important pentru activitatea normală a corpului. Totodată, maximizează asimilarea oligoelementelor. Deci, prin aceasta și acest supliment ne ajută în sănătate. Eu am vorbit puțin despre produse, probabil că într-o altă prezentare o să le descriem mai mult, pentru că consider că aici, în această sală, sunt persoane care sunt interesate și de oportunitatea oferită de afacere de către Life Farm Global Network. Ce obțineți dumneavoastră fiind alături de noi? Un program flexibil, mai mult timp pentru cei dragi, ajutor pentru ceilalți, totodată o sursă suplimentară de venit și, de ce nu, poate economii pentru pensie, posibilități de a călători. Succesul este cu adevărat foarte simplu dacă încercăm să vedem cum putem să îl avem. Această afacere este o oportunitate pentru toți, indiferent de vârstă, și pentru cei tineri și pentru cei mai puțin tineri, mai tineri pot să spun, pentru că ne dă un venit rezidual pasiv ce garantează siguranța zilei de mâine. Totodată, acest venit poate crește nelimitat și, de ce nu, putem să facem o dezvoltare personală. Avantajele consultantului independent în afacerea noastră sunt planul de compensare al Life Farm Global Network, activități de marketing ale companiei, adunări și întâlniri, programe de recompensare și motivare și programul de autolivrări. Totodată,
dumneavoastră primiți accesul la pagina web mylifefarm.com, aveți oficiu virtual personal și materiale de marketing. Cu deschiderea biroului nou, fiecare din cei care suntem deja alături în această firmă, am văzut că biroul nou este complex, ne dă foarte multe posibilități să ne putem dezvolta, să ne putem face reclamă, să ne facem un blog, deci lucruri, un canal video, deci foarte multe posibilități puse la dispoziție de către firma Lifefarm Global Network. Afacerea noastră, deci, pornește cu tine și pentru tine. Dorim să facem din următorii dumneavoastră ani cei mai prosperi ani ai vieții dumneavoastră. Să pășiți alături de noi într-un plan de marketing de excepție. Compania Lifefarm Global Network propune un model absolut nou al marketingului de rețea. Aici avem 4 sisteme. Sistemul liniar, sistemul binar, sistemul matricial și sistemul codat. Planul nostru de compensare este creat de dumneavoastră și pentru dumneavoastră, îndreptând efortul spre binele fiecăruia. Datorită combinării acestor sisteme, noi putem avea 10 feluri de comisioane și este foarte important deoarece sunt producători, unici producători al acestor produse, au și această fabrică a lor, din total 100% cât se dă de la fabricare și până la distribuție, 77% se dă pe sistemul multilever și doar 23% reține firma. Deci este un sistem care dă foarte mult pentru cei care lucrează alături de noi. Bonusul de start are un avantaj care, spre deosebire de celelalte companii unde primesc bonusul de start doar o singură dată la înscrierea unui nou asociat, în această companie acest bonus de start se obține ori de câte ori partenerul nostru face o comandă. Plata comisioanelor se face săptămânal și avem și comisioane care se dau lunar. Pentru activitate, în comparație cu alte sisteme multilever, ca să putem lua acele comisioane, sunt firme la care trebuie să facem comandă de 7-8 milioane. Aici, pentru a putea să fim activi și să luăm comisionul din rețeaua formată, trebuie să ne activăm se face o activare minimă cu 1, 2 sau 4 flacoane la nivelul cel mai înalt din companie. Deci, activitatea de activare este minimă. Cum putem să ne dezvoltăm în această afacere? Venitul în această afacere începe cu primii 2 parteneri. Deci, dacă noi mai spunem despre aceste produse și altor persoane, începem să ne facem afacerea noastră personală. Deci, partajând cu alții 2 și fiind activi, aceasta este componenta de bază a afacerii dumneavoastră. Deci nu trebuie decât să vorbiți despre laminină, despre laminin omega, despre digestiv, despre imun, să arătați și celor din jurul dumneavoastră că aceste produse există și dumneavoastră vă începeți propria afacere. Activitatea începe printr-o comandă de un pachete care pornesc de la $107,95 până la $1.448. Deci, pe măsura fiecăruia.
Deci, după cum vedeți, avem pachet de 107,95, pachetul Family pentru familie de 319,95 dolari. La acest pachet, dumneavoastră plătiți 9 laminin și firma vă dă gratuit o cutie de laminin. Deci primiți 10, deși ați plătit 9. Este apoi pachetul H-Pachet de 628,8 dolari, unde dumneavoastră plătiți 18 flacoane de laminină și firma vă dă cadou 2 flacoane gratuiți. Acum mai nou este pentru perioada până în august și un pachet nou, tot la 628,8 dolari, care are în conținutul său 18 cutii de laminină și o cutie de Omega, de fapt nu sunt cutii, sunt blistere, dar în total că sunt 3 blistere a câte 10 Omega laminin, 3 blistere a câte 10 imun și 3 blistere a câte 10 digestiv. S-a făcut în mod special, deci practic avem o cutie în plus față de gratuit față de pachetul care este numai cu laminină. Un alt pachet este pachetul Business, care conține la 1238,95 de dolari, care conține 30 de cutii de laminină, 36 de cutii de laminină, iar firma ne dă gratuit 4 cutii. Pentru cei care vor să ia și cutii mari cu laminină, mai este un pachet, pachetul de 1226,95 de dolari, care conține 9 cutii de laminină, dar aceste cutii sunt cutii mari care au 120 de tablete, deci 4 cutii mici și bineînțeles primește o cutie, adică 4 cutii mici gratuit. Pachetul care mie îmi place cel mai mult este pachetul la 1448,95 de dolari. De ce spun că îmi place? Eu când am venit în această firmă, acest pachet nu era. Deci nu, asta a făcut ulterior. Acest pachet este deosebit și are un câștig deosebit. Achitând 1448,95 de dolari, noi primim 17 cutii de laminin Omega și 3 cutii gratuit și 25 de cutii de laminin și 5 cutii gratuit. Deci, dacă o să faceți un calcul și o să puneți pe hârtie, să vedeți că 30 de cutii de laminină înmulțit cu 35,95 cât este valoarea unei cutii, o să vedeți că aveți o sumă, înmulțiți 20 de Omega cu 36,95 și o să vedeți suma rezultată, adunând cele două sume și scăzând cât ați achitat dumneavoastră, o să observați că luând acest pachet, din start, dumneavoastră câștigați în jur de 380 de dolari. Deci, numai la achiziționarea pachetului primiți acest bonus din start. Deci este un pachet deosebit pe care eu l-am recomandat la foarte mulți din cei cu care eu colaborez, deoarece, pe lângă acest avantaj din start cu 370 de dolari produse mai mult în buzunar, aceste pachete business ne dau posibilitatea să avem și bonusuri mari de start. Deci cine vrea într-adevăr să facă afacerea,
trebuie să pornească cu un pachet mare, pentru că atunci o să aibă comisioane foarte mari. Pornind cu un pachet mic, avem comisioane mici. Acest pachet trebuie făcut o singură dată. Eu am făcut acest pachet, cel de 1200 care era atunci, l-am făcut în decembrie și începând din decembrie încoace, în fiecare lună nu am făcut altceva decât să mă activez în funcție de poziția care am avut-o cu 1 sau 2 flacoane. Deci nu trebuie să ne facem stoc de produse. Compania nu dorește acest lucru. Tocmai de aia activarea este minimă. Care sunt primii pași? Dacă noi am făcut această comandă, am devenit asociat. Partajând cu alte 3 persoane, vorbindu-le de aceste produse și fac și ei la rândul lor o comandă de orice valoare, devenim builder. Această poziție ne ajută să avem un comision în adâncime de 10%. Dacă mai spunem la 3 persoane și avem 6 asociați cu indiferent ce fel de comandă, am devenit lider. Dacă mai spunem la 4 persoane care fac tot așa o comandă, indiferent de comandă, am devenit premier. Ca lider avem 15% bonificație în adâncime, ca premier avem 20%. Dacă vrem să devenim director, atunci avem cei 10 asociați și împreună cu ei trebuie să facem într-o lună de zile 10.000 de grup volum, de CV-uri. Deci cineva mă întreba, bun, cât trebuie să fac pe lună, ce target am pe lună, ca builder, ca lider. Deci, după cum vedeți, aici nu avem target până la poziția de director. La poziția de director abia trebuie să facem 10.000 de CV-uri ca să putem ajunge director de argint. Ce mai place la acest sistem este faptul că orice poziție atinsă nu ți-o ia nimeni. Rămâi cu această poziție. Dacă luna următoare cel care a devenit director face tot 10.000 de grup volum, atunci primește din partea firmei ca bonificație și $1.000. Dar putem luna cealaltă să nu avem 10.000 de CV-uri, dar poziția odată atinsă ne rămâne, nu ne mai ia niciodată nimeni. Deci, în adâncime, noi avem comisioane din matrice, din binar și din sistemul codat. Deci 10 feluri de comisioane. De aia noi spunem este sistem binar și nu binar, matricial și nu matricial, deoarece noi putem avea o singură ramură care se dezvoltă în adâncime, dar tot primim comisionul codat. Dacă avem 2 ramuri, bineînțeles că se formează comisionul binar, iar la 3 începe comisionul matricial. Totodată, la calificările care pentru a deveni director de argint, în cele 10.000 de CV-uri intră și acei membri care sunt înscriși de către sponsorii noștri, care ei trebuie să înscrie sub noi. Deci nu numai din ceea ce facem noi personal, ci și din sistemul pe care este creat sub noi. Acest lucru este important, pentru că săptămână de săptămână noi avem comisioane, ne uităm
în biroul nostru la comisioane și observăm comisioane de la persoane pe care nici măcar nu le cunoaștem. Avem un avantaj foarte mare pentru că noi participăm acum la deschiderea țărilor din Europa și dacă dumneavoastră partajați cu orice persoană din orice țară, din Europa sau din afara Europei, dumneavoastră o să participați la deschiderea și a României și a celor țări. Sau, unde sunt deschise deja, avem deja o ramură și în acele țări. De exemplu, am o persoană care a înscris pe cineva din America, deci o să formeze o ramură și în America. Am persoană care a înscris pe cineva din Australia, bineînțeles o să formeze și acolo o ramură în Australia. Deci pentru asta noi trebuie să spunem despre aceste produse tuturor celor cu care ne întâlnim, să spunem despre afacere celor care sunt oameni de afacere, pentru că este o afacere deosebită cu un venit deosebit. Mie mi-a plăcut la o prezentare anterioară când un director de platină a venit și a spus: știți, sunt persoane care vor să devină milionari. Eu nu am vrut să devin milionar, am vrut să scap de cele 3 joburi pe care le aveam și să fac numai un singur job, să am timp pentru familie și pentru copii și să mă simt bine având bani în buzunar, să pot călători, să pot să fac ce vreau. Lucrul ăsta mie mi-a plăcut foarte mult și vreau să vă spun că după 2 ani jumătate de activitate a acelei persoane, actualmente are, făcând numai o activitate de minimă de 4 flacoane pe lună, deci asta însemnând, dacă înmulțim cu 36, 72, în jur de 140 și ceva de dolari, acea persoană primește săptămânal în birou comisioane de 40.000, 50.000 de dolari. Deci are cu ce să poată să-și ducă o viață mai mult decât decentă. Deci aici avem călătorii, avem bani, avem mașini. Ce mi-a plăcut tot la acest sistem? Mi-a plăcut că în momentul în care noi obținem mașină sau călătorie, nu suntem obligați să luăm acea mașină sau să mergem în acea călătorie. Putem să luăm, să alegem, avem la alegere mașina sau banii pe ea, călătoria sau banii pe această călătorie. Și acesta este un lucru deosebit pentru că, în genere, la alte firme, dacă se câștigă o călătorie, dacă nu mergi, o pierzi. Aici avem posibilitatea de a ridica acele comisioane cu ajutorul unui card Pioneer, cu care putem să luăm acei bani oriunde, să scoatem acei bani oriunde ne-am aflat în această lume, în orice țară. Și acest lucru este deosebit pentru că, de ce să nu recunoaștem, sunt persoane care, datorită condițiilor care sunt, au datorii și atunci au conturile blocate. Deci cu acest card nu ne interesează dacă este vreun cont blocat. Aici puteți vedea o fișă de comision a unui director de argint care săptămână de săptămână, acesta este un comision cred că din decembrie, deci după cam la un an activitate. După cum vedeți, lună de lună s-au ridicat comisioane frumoase. Deci cred că pe fiecare din noi ne-ar încânta să câștigăm 1000, 2, 3, 4000 de dolari pe lună. Și știți foarte bine că în activitățile tradiționale de zi cu zi
acest lucru nu prea este posibil. Ce ar trebui? Ar trebui să începeți să partajați Laminină, să vorbiți despre Laminină, să vorbiți despre afacere. Nu trebuie să vă temeți să începeți, pentru că este simplu. Deci, Laminina își face reclamă singură prin ceea ce rezolvă, prin toate cazurile pe care le rezolvă în jur. Deci, pentru asta, datorită acestui lucru, pentru noi este ușor să lucrăm. Nu pot decât să vă spun, bun venit în cei mai buni ani ai vieții dumneavoastră, vă aștept alături de noi și pentru orice alte întrebări, pentru orice alte relații, luați legătura cu cei care v-au invitat în această seară, pentru că ei o să vă spună absolut tot ce vă trebuie ca dumneavoastră să puteți să aveți succes. Eu vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat, că ați fost alături de noi și de mine. Probabil am avut emoții, probabil nu o să le mai am altă dată. Vă spun o seară plăcută, o să facem și alte prezentări cu cazuistică, unde dumneavoastră o să puteți să puneți întrebări și o să vi se dea răspunsuri. Vă doresc la toți mult succes și o seară cât mai plăcută!